Salutare fraților și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft. Astăzi vom filma Bed Wars Doubles 2 vs 2. Și da, ce pot să zic, nu uitați să apăsați pe butonul de like și de subscribe și să vedem aici dacă putem continua să jucăm. Dacă vă întrebați acum de ce filmez Bed Wars, pentru că îmi place foarte mult. Bine, dar nu știu de ce zic dacă vă întrebați. Am zis random, nu ziceți mic, de ce am zis asta, am zis random, nu contează. Îmi place foarte mult Bed Wars, sunt la echipa White. Vreau să vă postez astăzi un episod de Among Us, numai că deșteptul de bine a șters videoclipul. Hei, și sunt cu un Steve Tembel în echipă. Eu de prost ce sunt, am șters videoclipul. Și n-am gold. Perfect. Văd că avem și un bug de la textură. Lasă-mă, nu fac cu asta, că mai întâi se pune lemn. Ai. Unde s-a dus al meu? Gai. Bă, chiar. Încearcă să-l omor, fraiere. Da, deci, după cum vedeți acolo în spate, ăla deja încearcă să vină pe noi. Voi încerca să fac așa. Am făcut o cruce. Vai, Doamne, ce idiot e-a meu. Vai de capul meu. Unde-i? Bye, have a great time. Mar jos, te dracu, să te duci de prostănac. Hai să fac rost repede o sabie de... Hai să iau o sabie de piatră, voi lua nunceagul lui Ban. De ce dai fireball acolo? Ești prost? Hai de capul meu, ce prost copil. Ăsta atrage și mai mult atenția să vină pe patul nostru. Pe lângă că e copil, mai e și prost. Nu pune lână în pana mea. Doamne, mă distruge Minecraft-ul ăsta și Bed Wars-ul ăsta handicapat. Nu suport să mai dau de copii proști. Ăsta încă se chinuie să vină pe noi. Hai mă, hai. Dacă tot vrei să vii. Uite, și eu. Hai mă, fraiere, vii cu TNT-ul. Vin cu nunceagul pe tine. Și mai seamănă ăsta pe nunceag. Bă, o singură arenă normală nu pot să am. Bă, ăsta mă bate cu șastifol. Ok, mă duc să iau astea. Mamă, ce m-a speriat idiotul ăsta. Ok. Mă duc să mai fac rost de niște iron. Fireball. Ce faci, copile? Nu e bine să vii la noi. Uite că n-am nimerit bine chestia aia. Eu nu pot să mai zic absolut nimica decât handicapați. Uită-te la el. Uită-te la el. Adică uită-te la el cât de prost e. Vine direct pe patul nostru. Sare odată, spargi patul. Nici nu mai am ce să zic. Hai. Băi, eu zice să vii direct să mă omore așa. Acum că m-ai omorât, nu mai ai ce să faci. Direct pe el. Nu știu, cred că o să fac filmarea asta. O să filmez până o să încerc să mă scap de idioții ăștia. Nu știu cum s-ar pune. Nu știu cum se pune un timelapse, că încă nu prea mă pricep așa de bine la Adobe Premiere Pro. Aș vrea să pun și un pic de timelapse pe filmare. Nu vreau să iasă filmarea de 20 de minute, adică nu chiar de 20 de minute, doamne. De 40 de minute, adică ce zic eu aici.
Oare vin și ăștia de pe insula aia? Dacă e insula de diamante. De ce ești prost și merg pe ei? Doamne! Sau știi ceva? Hai să mă duc și eu. Dar n-am blocuri. Știi ceva? Eu l-aștept pe colegul meu aici. Să-l ajut. Stai, ce? Ai echipa Aqua. Stai, echipa Aqua e eliminată deja. Doamne, mă, eu m-am chinuit pentru nimica. Hai să iau niște astea. Să-mi iau o armură de iron. Frumos să-mi iau încă o sabie de piatră, adică nunceagurile. Îmi iau niște blocuri. Mă duc pe diamante. Să mă duc pe diamante, să mă duc pe... Hai că mă duc pe diamante. O iau pe aici prin spate frumos și mă duc înspre diamante. Sper să nu fie unul cu fireball în macă, că am 46 de iron la mine și nu vreau să se întâmple chestia asta. Nu pot zic că am muncit mult pentru ele, dar am stat să farmez. Opa, punem asta aici. După cum vedeți, mă mișc ca o râmă pe jocul ăsta, pentru că nu prea mă joc Minecraft zilnic. M-am decis să îl las dracului. Dacă ați ajuns până aici, vreau să vă zic că seria de Minecraft Survival am închis-o. De ce? Pentru că m-a explodat un creeper, mi-am pierdut toate itemele. Nu mai știu unde este casa, bine, casa știu unde este, că am coordonatele, dar am șters harta. Am șters-o pe live, după cum ați văzut. Efectiv, nu mai vreau. Deci, creeperii, la cum au evoluat, e super nașpa jocul. Au evoluat creeperii la nebunie, bă. Benji ăla nu vrea să mai vină pe insulă. Că poate idiot și își pierde itemele. Hai să mai îngroșem. Să îngroș pe aici. Și cred că va trebui să plec și eu din minut în minut. Bă, chiar îmi place textura asta. Secret Treasure. E chiar o textură foarte frumoasă. Mie îmi place mai mult să văd animații și chestii în textura de Minecraft. E foarte tare. Singurele iteme care sunt dezamăgit e ciocanul lui Diane și nunceagurile, adică nunceagul lui Ban. De asta sunt dezamăgit. Cine dracu vine aici? Au venit Benjamin. Avem 3 diamante. Să pun heal pool și mining fatigue am pus, ia? Nu, miner maniac. Ok. Știu că episodul ăsta e un pic mai plictisitor pentru că n-am ce să zic, pentru că sunt foarte nervos. Niște copii foarte handicapați se joacă Minecraft zilnic 24 din 48 ca să învețe să tragă cu arma, să dea cu săbiocul. Ce mă sperie, mă, chestia asta, am crezut că vine cineva la noi. Ce dracu e aici? Exit emergency. Ieșire de urgență, bă, ești prost pe harta asta. Hai să pun un It's a Trap, hai să punem un It's a Trap data, hai să punem un It's a Trap. Bă, să mai lucrez la insulă. Trebuie să mai upgradez ceva. Știu că ar trebui să mă duc pe alții să-i bat, să-i omor și să le fur loot-ul, dar trebuie să fac aici patul. După cum se vede și lemnul. Se vede și lemnul aici. Și acum folosesc și microfon de la căști pentru că, da, microfonul de birou, că așa îmi place să zic, nu prea funcționează bine, după cum ați văzut, se aude ca dracu de urât. Și m-am decis să filmez cu microfonul de la căști pentru că se aude mai ok. Și în sfârșit am învățat și eu să scot
fâsâitul ăla din microfon pentru că am intrat pe un canal. M-am uitat pe YouTube la tutoriale. Nu puteam să scot fâsâitul ăla din microfon, dar aparent chiar am găsit cum să-l scot. Am umblat prin setări pe acolo de nebun ce sunt. Nu știu unde am umblat, dar știu că am umblat foarte bine. Bun, am făcut patul aici, acum pot să mă duc liniștit, să mă duc pe la handicapatul ăsta, ia dăm niște wool. Ok. Și acum mă duc spre mid. Mă duc spre mid pentru emeralde. Cred că ar trebui să mă duc la grey pentru că grey este aproape distrus. Aproape rectuit. Bun, hai să mergem totuși la insula de la gri. Uite acolo. Bă, o iau pe aici, nu știu. Nu prea e sigur. Văd pe cineva sus. Bă, nu. E sus cineva? Uite greiul, bă, ești prost. Uite-l pe ăsta de la gri. Uită-te, frate, unde s-a urcat idiotul. What's up, man? Unde s-a urcat prostul, bă? Prostul satului. Oare este ceva? Nu este emerald aici. Mă, pe lângă că poate să aibă fireball, mai bine nu mă bag pe el. Oare cât costă sabia de diamant? Că tare mult aș vrea să o cumpăr. Cred că mă enervez și mă duc pe el. Bossule, ce mai zici? Vrei să ne batem? Aparent nu vrei să ne batem, că tu ai fireball și ești copil de la stricat. Dacă nu vrei să ne batem, atunci nici nu vin să mă bat cu tine, că ești copil stricat de la. Ești copil stricat rău. Trap trigger, bă, patul. Patul. O să ne distrugă patul. Nu mai avem șanse. Stai, e a meu acolo. Dar e degeaba a meu, că a meu e foarte prost. Pe lângă că e prost. Opa. Mamă, era să mor acolo, era să mor. Hui. Și s-a pișat ăsta pe mine. Am nevoie repede de o sabie de diamant. O, da. Lost Vein, gata. Gata, frate meu, că acum nimeni nu mai poate opri. Hai, uite, Rolly se joacă și Among Us. Vai, acum e rău. E rău de tot dacă se pune cineva cu mine. Ce faci, boși? Ce fac boșii mei? Ce fac boșii mei? Ce faceți? Fugi. A, nu încerc să trag fireball. Dar ar trebui să stăm uniți pentru că nu se știe cine o să vină și o să ne dea la papacioc. Ce armură am? Am armură de fer. Aoleu, vine ăsta pe mine. Ce faci? Ce faci? Hai, mă. Hai să te văd. Hai. N-ai pe o să vii. N-ai tu pe o să... What the fuck? Bă, se face mâțele pe fundal. Vai, ce-a făcut cu echipierul meu. M-au dat pe jos. M-au dat cu echipierul de pământ. Da. Fraților, cred că o să încheie aici episodul, că nu se mai merită să filmez. Stați să mă duc și în lobby să fac outro-ul pentru că, după cum ați văzut, am avut un coechipier foarte prost. Mi-a dat fireball pe la spate. Mi-a dat fireball pe la spate, voi vă gândiți ce prost era?
Da, never mind, lasă. Poate am o zi și eu prost, am și o zi prostă și... Da, nu contează. Cam atât cu acest episod. Eu am fost Toshiro. Dacă mai vreți episod de Bed Wars, cred că o să postez cel puțin o dată pe săptămână un episod de Bed Wars, dacă e ok. Da, eu am fost Toshiro. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!